Bun venit, frumoșii mei! Ce faceți, dragilor? Pregătiți pentru a vorbi despre arhetipul Scorpionului? Ei bine, astăzi vom intra pe acest tărâm misterios, pentru că este vorba despre mister, este vorba despre profunzime, este vorba despre foarte multă intensitate, pasiune, secrete, tabuuri, obsesii și așa mai departe. Ok. În materialul de la balanță am spus că începând cu balanța este foarte complicat să digerăm ce vom auzi. Eu voi încerca să fac tot posibilul. Îmi cer scuze. La noi a fost timpul extrem de urât, probabil că ați văzut prin toată lumea, cred că s-a vorbit despre ce s-a întâmplat în Spania. Și m-a luat iarăși răceala, că sunt cam sensibilă așa. În fine, spuneam eu că este foarte complicat de înțeles, nu pentru că este complicat de acceptat aceste părți pozitive și negative, pentru că le avem fiecare dintre noi înăuntrul nostru, ci pur și simplu pentru că vorbim de energie mult mai care sunt guvernate, să spunem așa, aceste arhetipuri, Scorpionul, Săgetătorul, Capricornul, Vărsătorul și Peștii sunt arhetipuri care sunt guvernate în, hai să le numim în totalitate, da, în totalitate, de planete care nu sunt personale. La ce mă refer că nu sunt personale? Ce înseamnă planete personale? Sunt planetele pe care noi le recunoaștem, le avem la dispoziția noastră, ca să putem să planete, nu că luăm planeta și o punem la dispoziția noastră, ci pur și simplu sunt ușor de, hai să spunem că ne identificăm și sunt ușor de lucrat cu acele energii ale acelor planete personale. Planete personale, Soarele, Mercur, Luna, Venus și Marte. După ce am trecut de Marte, trecem la următorul pas, care este Jupiter, Saturn, Uranus, Neptun și Pluton. Aceste planete se numesc Jupiter și Saturn. Acum vă fac o paranteză, dar ca să înțelegeți de ce e mai complicat de acum înainte tot ce vom vorbi, da? Toate descrierile arhetipurilor care au mai rămas. De ce sunt mai complicate? Pentru că aceste planete se numesc transpersonale. Saturn și Jupiter nu sunt transpersonale. Transpersonal înseamnă, da, o altă paranteză, transpersonal înseamnă mult mai departe de conștiința mea. Soarele, dacă punem așa ca exemplu, ăsta e Soarele, da? Soarele este în centrul galaxiei, să spunem, restul planetelor se învârt, da? Cum are această, hai să zicem că aici e Soarele, da? Asta să zicem că e Universul. Aici e Soarele și restul planetelor se învârt pe această rotiță, nu neapărat din exterior, aici avem, hai să spunem că acest rotund de aici, din interior, că se vede, da? Așa, ca să nu-ți facă lumină, reprezintă planetele personale, că sunt aproape de Soare, da? De acest mic punctuleț, stați că am și un bețișor aici, am de toate pe și pe lângă mine, da? Dacă ăsta este Soarele, planetele personale, Marte, Venus, Luna, Jupiter și așa, se învârt aici, să zicem, în jurul Soarelui și sunt aproape de conștiința noastră. Am zis, la materialul despre Soare, am spus, Soarele reprezintă conștiința noastră sau să fim, hai să zicem așa, coerenți, conștienți de ce se întâmplă cu noi și așa mai departe. Este foarte ușor să simțim energia destul de, hai să o numim la cheremul nostru al acestor planete, să le folosim în favoarea noastră, noi, doar de noi ține Soarele nostru, depinde doar de noi ce facem cu ele, însă restul planetelor, cele transpersonale, sunt la atât de mare distanță de Soare, de conștiința noastră, încât noi nu suntem capabili să le percepem influența și ca și cum ni se pare că vine din exterior ceva care ne tot ațâță și ne bagă în crize și ne provoacă și despre asta vorbim cu planetele transpersonale. Transpersonal
adică tot ceea ce caută să ne schimbe, să ne ajute, pardon, să ne ajute să ne schimbăm și să evoluăm. Saturn și Jupiter nu sunt transpersonale, sunt planete sociale, li se spune, adică au rolul ca și cum între astea personale și astea transpersonale, ele se află undeva la mijloc. Cumva și pe aici e și Chiron. Când vom vorbi despre Chiron mai mult, veți înțelege de ce într-un mod dureros. Da, vă zic acum. Chiron reprezintă durerea, dar acea durere sau traume prin care am trecut noi sau prin care putem trece constant, pentru că el, săracul, la fel ca și planetele se mișcă pe cer, nu stă degeaba, și constant vom avea provocări dureroase care au rolul să fisureze conștiința noastră și să acceptăm ca celelalte planete transpersonale să Chiron provoacă o crăpătură în interiorul conștiinței noastre care ne ajută prin acea crăpătură. Când spargem un perete și aici e întuneric în această cameră și în cealaltă cameră este lumină, prin acea crăpătură încep să văd o rază de lumină. Rolul lui Chiron este să ne doară ceva, pentru că nu avem cum să transformăm nimic în noi și să facem schimbări sau să ne, nu știu, sau să evoluăm dacă nu suferim. Când suferim, se provoacă acea crăpătură prin care începem să vedem niște raze de lumină, habar n-avem ce să facem cu ele și unde ne vor duce, însă pe acolo, prin acea crăpătură provocată de durerea care ne-o provoacă, între ghilimele, exteriorul, au aceste planete transpersonale, sunt acceptate cumva de conștiința noastră, da? Până nu se provoacă, să zicem, acea durere, nu suntem capabili să conștientizăm că există evenimente în exteriorul nostru. Conștiința noastră nu acceptă că evenimentele din exteriorul nostru au legătură cu noi, da? Cu noi. Nu. Conștiința noastră zice, tu, din cauza ta, că tu mi-ai făcut, că șeful e așa, că mama e așa, că guvernul e așa, că prietenii, că toată lumea este nesimțită și nu știu. Deci aici despre asta e vorba. Planetele Jupiter și Saturn, care se află la granița asta între personal și transpersonal, sunt planetele care ne ajută în viața socială, ne educă în viața socială. Atât Jupiter, care are rolul de a ne face să vedem, când vom vorbi despre Săgetător veți înțelege mai mult, și Saturn are rolul de a ne maturiza prin experiențele prin care am trecut noi așa, de mici copii, cu această mică conștiință pe care am avut-o, folosindu-ne de toate energiile pe care le simțim, da? Știu că poate vă complic mai mult lucrurile, însă eu cred că e important această paranteză. Saturn și Jupiter au rolul de a ne ajuta în a face această tranziție, de a accepta, de a ști să ne comportăm în societate, de a ne maturiza și de a lăsa loc planetelor transpersonale să ne ajute să crească. Am o carte care, nu știu dacă da, o am aici, stați așa că o arăt imediat, nu știu dacă pot sau nu. Se numește, bine, eu le am în spaniolă, puteți să înțelegeți contextul. Los dioses del cambio se numește cartea, scrisă de Howard Sasportas, care vorbește despre Uranus, Neptun și Pluton și Pluto. Uranus, Neptun și Pluto sunt acele planete transpersonale despre care eu vorbeam, care sunt extrem de, hai să le numim, energie extrem de fatale pentru conștiința noastră, atât de complicat, de îngurgitat, de înghițit,
da, aduc evenimente atât de radicale în viața noastră încât ni se pare că ne-a lovit calul așa cu copita în cap și nu înțelegem ce ne se întâmplă. Ele sunt acele energii care ne bagă în crize profunde, crize existențiale, crize. Da, n-am scris aici și vorbim despre Scorpion, trebuie să vorbim despre criză. Nu știu unde să mai scriu, că am scris atât de multe lucruri că nu mai știu pe unde să mai scriu. Hai să vedem. Criză. Și de-aia spun că e complicat, va fi complicat pentru mulți dintre noi, va fi complicat să înțelegem. O să încercăm să refuzăm aceste arhetipuri ca și cum nu există mine, nu e adevărat, eu nu mă identific cu așa ceva, pentru că eu clar, este foarte clar și eu înțeleg, pentru că de-aia încerc să vă fac și pe voi să înțelegeți astrologia diferit, pentru că conștiința noastră, acest soare mititel săracu, da, conștiința noastră nu este pregătită. Eu zic că văd invers și de-aia tot bâșbâi cu bățul ăsta. Nu este pregătită să vadă mai departe de propriul nas, propriul interes, propria zonă de confort, dacă vreți să o numim așa, și va fi foarte complicat pentru foarte mulți dintre noi să acceptăm că avem așa ceva în noi. Așa că pregătiți-vă, dragii mei, suflecați-vă mânecile și hai să vedem, pentru că aici vorbim, nu vom mai avea același gen de a explica arhetipurile de acum înainte, pentru că nu mai au legătură cu ceea ce am zis până acum. Nu pot să explic partea negativă ca fiind o parte pozitivă, nu am niciun fel de argument, nu am cum, pentru că energia este diferită. Pozitivul se transformă în negativ când este dus în extrem, sau să spunem așa că există o alchimie și o amestecătură între aceste două energii din interiorul nostru, această manifestare scorpionică există, este amestecată. Pozitivul cu negativul este amestecat cu un scop, cu scopul de a mă face, de a mă ajuta să renasc. Ca să ajungem la renaștere, e greu, hai să încercăm să începem. În primul și în primul rând am scris alb și negru aici, deci este foarte clar că trebuie să încercăm să avem viziunea foarte, hai să o numim, obișnuită, sau cel puțin încercați de data asta, să fiți deschiși din punct de vedere a ceea ce veți auzi, pentru că aici e despre alb și negru, da? Pozitiv sau negativ, în totalitate. Nu există poate pozitivul, poate să fie negativ, da, se poate transforma, însă negativul în pozitiv, nu, nu. Bun. Arhetipul scorpionului. Știm acel animăluț drăguț, mititel, el e atâta de mic așa. Bine, nu chiar atâta, în fine, nu știu, n-am văzut niciodată fizic un scorpion, un animal scorpion, însă e un animal micuț, cu o codiță, așa, drăguță, care te uiți la el și e simpaticuț așa, însă poartă în el un venin mortal. Ok? Deci vorbim despre venin, nu mai știu unde să scriu, dar voi scrie pe unde mai văd și eu așa o bucățică de venin mortal. Nu este un venin care te amorțește. Atenție, da? În arhetipul scorpionului, animalele care sunt, hai să le numim, asociate cu acest arhetip sunt șerpii care își schimbă pielea, de aici renașterea. Vorbim despre animalul scorpion și despre toate animalele care care se ascund într-un fel sau altul într-o anumită văgăună, într-un anumit, da, în găuri sub pământ în general.
tot ceea ce este adâncurile și întunericul, în general, ține foarte mult de acest arhetip. Umbrele, tenebrele, ascunsul, hai că nu vreau să mă pierd, însă țineți cont de aceste lucruri pe care le-am spus până acum. Bun, semn fix de apă. Ce vrea să spună semn fix? Când vorbim despre un semn fix, vorbim despre un semn, despre un ceva stabil, ceva, hai să numim fixist, ceva static. Când vorbim despre apă, vorbim despre partea noastră emoțională, vorbim despre sentimente, vorbim despre, putem să spunem, să descriem o apă fixă, este o apă stătătoare. O apă stătătoare care nu se mișcă, care este acolo o baltă, să spunem așa. Ce se întâmplă într-o apă stătătoare? Când apa nu curge, am mai zis acest lucru cândva, nu mai știu dacă într-un material astrologic, când vorbeam despre Lilith, probabil nu mai știu pentru că are foarte mare conotație cu acest arhetip. Nu mai știu dacă într-o etalare, pentru că știți că eu fac așa un fel de amestecătură între psihologie, tarot și astrologie în etalările mele și spuneam că o baltă sau o apă stătătoare fixă este o apă care se împute. Ei bine, e greu de digerat acest fixism emoțional pe care îl avem, pentru că acest arhetip se află undeva pe harta fiecăruia dintre noi, acolo unde suntem nemișcați din punct de vedere emoțional. Acolo unde emoțiile noastre sunt sau sentimentele noastre sunt fixiste, acolo unde simțim acest lucru sau, mă rog, când s-a fixat ceva în inima noastră, în sufletul nostru, începe să pută și când începe să pută, începe acel proces de criză, acel proces de metamorfoză în care am să ajung în iad, că nu-mi rămâne altceva, n-am unde să mă duc mai jos de atât. Când totul s-a putrezit, când totul pute, unde ajung la putreziciunea, știm, înseamnă moarte. Acum, energie yin. Yin înseamnă feminină, receptivă. Captăm într-un mod profund, că vorbim de profunzime, captăm într-un mod profund din punct de vedere emoțional, suntem foarte receptivi cu acest arhetip, însă receptivitatea este atât de intensă și de profundă încât putem să băgăm în noi sau să acumulăm într-un fel sau altul, din punct de vedere emoțional, foarte multă, hai să rămân la același cuvânt, foarte multă mizerie, da? Putreziciune, vreau să zic în continuare. Bun, guvernat acest arhetip este guvernat, nu știu de ce am scris guvernată, dar na, în fine, mă scuzați. Acest arhetip este guvernat de două planete. Vedem prezența lui Pluto aici, care este această planetă transpersonală despre care vorbeam. Pluto este planeta cea mai mică și cea mai îndepărtată de Soare, de conștiința noastră.
Foarte curios pentru că Pluto, am mai spus și asta într-un alt material, Pluto are forma unei inimi, da? Deci putem să ne imaginăm o planetuță mică care are formă de inimă, nu atât de perfectă ca această inimioară, însă are forma inimii. Așadar, e ca și cum în momentul în care s-a descoperit planeta Pluto, unii dintre astrologi sau astrologi, nu, pardon, astronomi, nu consideră că Pluto ar fi o planetă, că e prea departe, nu are el ce să influențeze, nu are, dar atunci când a fost descoperită, a început, este ultima planetă care a fost descoperită, foarte târziu a fost descoperită, undeva în anii 60, da? Vorbim despre revoluția, pentru că cam în același timp s-a întâmplat revoluția, hai să spunem, sexuală, dacă vreți. Știm, în anii 69 a început să fie acea libertate sexuală, libertate de expresie și așa mai departe. Pluto fiind o planetă atât de îndepărtată de sistemul solar sau de conștiința noastră, de soarele nostru, este considerat de noi, de conștiința noastră, este considerată ca fiind o energie destructivă sau o energie care vrea să ne distrugă, o energie pe care noi o captăm din exteriorul nostru, ca și cum ar fi un personaj din exteriorul casei mele sau din exteriorul vieții mele, care singurul, hai să-l numim așa, singurul motiv pentru care pe care îl are sau singurul cel în această viață pe care îl are este să mă distrugă. Asta este ceea ce simțim. Energia plutoniană se simte prin toți porii ca fiind o amenințare. Da? Marte este planeta numită malefică sau planeta războiului sau a războinicului, în fine. Marte aduce în noi, Marte este o planetă personală care, într-adevăr, ne face să fim, hai să spunem, curajos, să știm să ne protejăm teritoriul, să știm să ne, nu știu, să ne apărăm, să-i apărăm pe ceilalți. În două cuvinte, Marte are rolul să ne ajute să luptăm pentru obiectivele noastre, pentru dorințele noastre, însă în același timp face sau joacă rolul de protector. Vorbim aici despre două planete antagonice. Ui, mi-am dat cu ăsta peste ochelari. Sunt foarte așa înfierbântată. Vorbim despre două planete antagonice care cu o foarte mare putere, ambele planete vorbesc despre putere. Pluto vorbește despre puterea hai să numim puterea transformării sau puterea metamorfozării sau puterea renașterii, dacă vreți. Și Marte vorbește despre o puterea de a ne apăra. Aceste două planete în interiorul unui singur arhetip, atât de mic ca animăluț, atât de care pare atât de inofensiv, da? Aceste două forțe, Marte și Pluto, fac ca acest mic animăluț din noi să aibă o putere extraordinară de distrugere sau de autodistrugere prin acel venin. Tot în alt material de-al meu, nu știu să vă zic ce material, însă, eu tot amintesc că am mai tot zis lucrurile astea. Am spus că scorpionul ca animal, în momentul în care se simte atacat și se simte încolțit într-un fel sau altul și nu are văgăuna în care să se ascundă în zona lui de confort, nu aruncă, că el nu aruncă venin, ci înțeapă, înveninează. Ei bine, tot acest venin se află în interiorul nostru, dragii mei, de aceea cu acest arhetip vorbim despre alb sau negru. Ești cu mine sau ești împotriva mea? Este ca mine sau
da, foarte mult, într-un fel sau altul, foarte radicaliști suntem în momentul în care se activează în noi această forță destructivă sau forță a iubirii. Pentru că nu uitați că avem imaginea unei inimi când vorbim despre planeta Scorpionului, despre Pluto. Din iubire, putem să omorâm, din iubire sau pentru iubire putem să murim. Încep deja să mi se ridice părurile pe mine. Da, hai să râdem un pic, să ne destindem, pentru că aici, într-adevăr, este foarte, foarte serios și foarte profund de captat. Bun. Funcția acestui arhetip în fiecare dintre noi este să ne ajute să ne transformăm și să ne dea putere personală. Avem putere și potență la pachet, însă într-un mod inconștient, ceea ce facem cu ea este că ori distrugem, ori ne autodistrugem. Și pe cine? Pe cei pe care îi iubim. Vreau să rămână extraordinar de clar. Extraordinar de clar. Da? Pentru că vorbim despre apă. Și când vorbim despre apă, vorbim despre cei apropiați, despre cei pentru care noi avem sentimente. Bun. Din punct de vedere pozitiv, hai să începem așa. Vorbim despre această mare inimă pe care o inimă mare, da, pe care o avem fiecare dintre noi înăuntrul nostru. Din punct de vedere pozitiv vorbește despre faptul că suntem acolo unde avem Scorpionul pe harta natală, suntem extrem de profunzi. Așa cum am spus, simțim foarte mult. Suntem foarte intenși, profunzi, intenși, pasionali. Uitați-vă la mine cum vă vorbesc. Acum eu mai fac o paranteză, pentru că ceea ce vedeți la mine pe ecran este o amestecătură între leu și scorpion, pentru că eu scorpionul l-am pe casa 10-a, pe casa carierei, este semnul zodiacal care mie îmi marchează mijlocul cerului, adică unul dintre stâlpurile dintre stâlpii, cred că așa e corect, stâlpii pe care îi avem pe harta noastră natală. Acum, ce înseamnă stâlp? Hai să mai explicăm, mai facem o paranteză. Avem harta natală este asta, da? Și avem primul stâlp, să-l numim așa, este casa 1, casa 7 și, stai să dacă nimeresc gaura, al doilea stâlp, așa arată harta noastră natală, da? Și aici avem mijlocul cerului și fundul cerului, cum ar veni. Ei bine, mijlocul cerului, adică punctul ăsta cel mai înalt de pe harta fiecăruia dintre noi, începe cu o zodie. La mine începe cu zodia Scorpionului. Mijlocul cerului și casa 10 vorbește despre este casa carierei, să zicem așa, este punctul la care râvnim cu toții în această viață. Eu întotdeauna am crezut, mă rog, a fost ego-ul meu la un moment dat care m-a făcut să cred că sunt specială și că sunt foarte bună în a da sfaturi și că sunt foarte, nu știu, minunată și așa mai departe, dar întotdeauna în mine a zăcut chestia asta de a putea simți anumite lucruri, în a vedea anumite lucruri, vedeam într-un fel sau altul, nici n-a trebuit să învăț citirea corpului, da, sau citirea non-verbală, pentru că detectam, era ceva în mine care îmi traducea într-un fel sau altul, mă uitam la cineva și traduceam instinctiv privirea pe care o are, modul în care vorbește, tonul vocii. Totul era ca și cum exista undeva ceva în mine care îmi spunea cam ce impresie să-mi fac despre o anumită persoană. E bine că având Scorpionul în casa 10 este cumva modul în care eu fac dacă se poate numi carieră, ceea ce fac, nu se numește carieră, însă este modul în care eu mă las văzută de voi, așa, veninoasă, cum mă vedeți și în tarot,
unde sunt foarte intensă, foarte profundă. M-ați văzut plângând unii dintre voi la leu, mai ales, a fost acum 1 an și ceva. Mă vedeți pasionată, mă vedeți sinceră, vedeți că vorbesc așa cu foarte multă dezvoltură. Par că sunt puternică, da, am așa un soi de potență, par loială, da? Da sau nu? Îmi spuneți în comentarii. Pentru că toate, da? Rezistența este acest fixism, da? E ca și cum nu-mi poate lua nimeni asta. Nu-mi poate lua nimeni ceea ce se află în mine, în acest arhetip. Da? Vorbim despre intimitate, secretism, aici avem nevoie cu acest arhetip din punct de vedere, hai să zicem, calități, da? Calitate, ca calități avem intimitatea și secretismul. E ca și cum avem nevoie de un soi de, hai să zicem, nu mai știu unde să scriu, da, vreau să zic fuziune, da. Avem nevoie de un soi de fuziune, simțim nevoia unei fuziuni ca să putem să ne putem deschide, să vorbim despre lucruri intime, să putem să vorbim despre anumite lucruri pe care le ascundem, secrete, da? Nu vorbim despre cine știe ce minunății de secrete. Da, putem să zicem și cine știe ce mari secrete, dar în general vorbim despre nu vrem să dăm din casă. Ce este al nostru este intim. Eu am mai tot zis așa, poate vă povestesc vreodată viața mea, dar niciodată nu am găsit, hai să spunem așa, momentul sau motivul pentru care să fac asta. Poate că e doar din cauza fricii, pentru că aici vorbim despre foarte multă frică. Nu vrem să se știe multe lucruri despre noi și e foarte bine așa, e foarte bine să fim mai intimi și mai secretoși. Vorbim despre curaj, acțiune calculată. Calculul acțiunii, pentru că Marte este o planetă care ne face să fim foarte, hai să numim așa, să ne asumăm multe riscuri, ne aruncăm cu capul înainte, cum am spus la Berbec, că este guvernatorul Berbecului Marte. Marte ne face să ne ducem, să ne dăm cu capul de perete până dărmăm peretele, chiar dacă ăla-i de fier și nu cade, noi tot dăm așa cu capul în el, da? Deci aici e vorba despre un soi de curajul și acțiunea îl avem de la această planetă Marte, să zicem, cu acest arhetip, însă calculatul sau acțiunea calculată vine de la Pluto, pentru că Pluto este planeta care ne pune să calculăm riscurile, da? Pentru că e vorba despre emoțiile noastre sau sentimentele noastre. Psihanaliză, am scris eu aici, și infraroșu. Ce înseamnă psihanaliză și infraroșu în ceea ce privește acest arhetip? În primul și în primul rând, această acțiune calculată despre care vorbeam ne face să fim foarte, cum am zis eu mai devreme despre mine, că puteam să, nu știu de unde, însă întotdeauna simțeam cam ce vroia acea persoană prin comportamentul, prin modul în care se exprima, simțeam cam ce poate capul sau cam ce mi inspiră, da? Aveam o bază, într-un fel sau altul, este această psihanaliză. Acest arhetip nu că ne ajută, ne-a dăruit această calitate, aceste două calități. Psihanaliza și infraroșul sunt două calități imense de viziune în interior, în tine, în celălalt, în oricine. Toți avem această putere, da? Pentru că vorbim despre putere. Toți avem această putere să vedem în sufletul
celuilalt. Acolo unde avem Scorpionul pe harta natală, eu l-am, acolo unde l-am, cam asta este. Însă, când vorbim despre, când v-am zis că este baza hărții natale, unde aici ca să se vadă, această cruce care o vedem pe harta noastră natală, cu casa 1, casa 7, da? Casa 4, casa 10, vorbim despre structura, structura nu știu dacă neapărat să o numesc personalității noastre, însă structura vieții noastre, dacă vreți, nu știu cum să numesc altfel. Bun. Puterea de a citi prin ceilalți și a vedea în ei, în interiorul lor, vine de la acest arhetip pentru că nu pentru că nu știm de unde vine, este un mister. Acest arhetip este arhetipul misterului ascuns. Este energia neînțeleasă, Pluto, neînțeleasă, nu înțelegem de unde intuim ce vrea să ne spună sau nu. De ce simțim ce simțim, nu știm să punem în cuvinte, dar știm ce simțim. Nu are explicație. Acum, această putere de a psihanaliza și de a citi în interiorul celorlalți, în istorie sau în, hai să numim, în istorie, în trecut, da, nu mai departe de acum, probabil 300 de ani să fie, probabil în 1700 și ceva, când au început să se ardă vrăjitoarele pe rug, pentru că existau persoane care aveau atât de potențată în interiorul lor această energie scorpionică, chiar dacă nu erau vrăjitoare, erau considerate vrăjitoare și foarte multe persoane în acel secol au murit din cauza acestei puteri neînțelese. Și aici nu e vorba că avem, să zicem, că suntem vrăjitori. Nu, Doamne ferește, nu are nicio legătură cu vrăjitoria în sine, are legătură cu acea putere de care nu știm și de foarte multe ori o ascundem, că de-aia vorbim despre secretism, o ascundem pentru că ne este rușine. Cum să spun eu că eu fac tarot? Cum să spun eu că eu am o conversație cu tine în privat, de exemplu, și îmi dau seama și doar dacă stau la telefon de vorbă cu tine, după tonul vocii, după modul în care folosești cuvintele, îmi dau seama de multe lucruri. Da? Deci, dar nu este o chestie de, ce știu eu, e o chestie de ceva ce tu ai și tu ai în interiorul tău, doar că probabil nu ai dezvoltat această potență în interiorul tău. Bun, am zis aceste lucruri care par foarte, hai să spunem, încurcate, o să ziceți a sări nebuna dintr-un punct în altul, însă e de ascultat de acum, de la balanță în sus, trebuie să ascultați de mai multe ori, nu doar o singură dată, nu cred că o să vă folosească. Hai să trecem la partea a doua, negativul, pentru că aici vorbim despre alb și negru. Nu există gri, nu există alte culori. Ori suntem profunzi, intensi, pasionali, sinceri, hai să spunem așa, loiali, suntem foarte fixești, da? Aici cu rezistența, suntem foarte puternici și rezistăm impacturilor în același timp. Ținem foarte mult la intimitate și la ceea ce pentru ceea ce noi considerăm că e tabu în lume, da? Suntem psihanaliști, avem acel infraroșu, detectăm multe lucruri pe care poate alții care nu și-au activat energia scorpionică nu văd și nu înțeleg și ne iau așa de nebuni, însă toată această profunzime pe care o avem în momentul în care este extrem de, când e dusă la extremă, că de-aia spunem alb, de la alb la negru, din start,
ajung la ce? Intensitatea, hai să spunem, puterea, potența, rezistența, curajul și acțiunea calculată mă poate duce la prepotență. Pot crede că dacă eu am puterea dezvoltată în interiorul meu, dacă am puterea de a psihanaliza, dacă am puterea de a citi prin celălalt anumite lucruri, nu tot, dar tot prind destul de multe lucruri, devin prepotent. Mă cred o zeiță, un Dumnezeu, dar nu o zeiță pentru că sunt frumoasă, arogantă și nu știu, nu. Mă cred atotputernică. Aici vorbim despre nimeni și nimic nu mă poate distruge vreodată. Cam asta este prepotența, pentru mine cel puțin. Este acea credință în interiorul meu ca mine nu mai există și nimic nu mă poate da jos de pe tronul meu. Această prepotență vine, se naște din, cum am zis, din acel curaj, acțiune și intensitate și putere pe care o simt în interiorul meu. Acest arhetip are funcția să mă transforme și să-mi dea putere personală, însă putere personală și prepotență sunt două lucruri total diferite. Acum mi-am dat seama că nu am zis verbul sau verbele la care răspunde acest arhetip în continua. Eu mă fuzionez, am nevoie, acolo unde am Scorpionul pe harta mea natală, am nevoie să simt că sunt una cu celălalt. Eu nu vă văd pe voi, voi mă vedeți pe mine, însă mă vedeți că sunt așa intensă, da? Și că bag degetul în rană, pentru că despre asta este vorba. Gaura în care se ascunde Scorpionul animal este gaura care ne duce către iad, către o criză sau către o văgăună în care să ne ascundem, în care tindem să ne ascundem. Ei bine, eu bag degetul în rană până când te scot de acolo, din acea văgăună. Da? Acum, poate unii dintre voi considerați că sunt prepotentă, că mă cred un Dumnezeu pe pământ, că le știu pe toate. Nu, eu nu, Doamne frește, eu mulțumesc Dumnezeu că am descoperit astrologia așa, în felul ăsta, pentru că puteam să ajung să fiu mamă, cine sunt eu. Am nevoie să mă fuzionez aici cu voi, chiar dacă voi mă vedeți, dar eu nu, însă eu știu că dincolo de acest ecran există cineva care rezonează cu ceea ce spun și cineva care ok, hai să rămânem doar aici, la rezonat, da? Mă fuzionez cu materialul pe care îl fac, mă fuzionez cu camera asta la care câteodată mă uit strâmb din cauza că mă uit la mine, nu mă uit în găurica de la cameră. Însă, al doilea verb este eu mor. Eu mor înseamnă mor și mă transform, da? Eu mor înseamnă în momentul în care am ajuns să mă fuzionez, indiferent că vorbim, eu vorbesc din punctul meu de vedere, mă fuzionez aici cu voi, cu problemele vieții și așa mai departe, cu tot ce este intim și tabu, da? Eu cu asta mă identific destul de mult și este în momentul în care m-am fuzionat, știu că nu pot să țin pentru mine acel lucru cu care m-am fuzionat. Voi nu mi-aparțineți mie. Acest canal azi este, mâine, cine știe, cade tot în lumea asta virtuală și nu voi mai fi fuzionată cu această cameră. Nu voi mai fi aici.
Știu că în orice moment se poate întâmpla orice și nu îmi rămâne altceva decât să înțeleg că atunci când se produce moartea, eu trebuie să fac altceva. Da. Nimic nu se pierde, totul se transformă, indiferent că nu vor mai exista, nu va mai exista YouTube-ul sau rețelele sociale, sociale, vom reuși într-un fel sau altul să facem altceva, da? În același mod putem să transformăm și din punctul de vedere al relațiilor. Mă fuzionez cu un partener de viață, însă când mă fuzionez profund, intens, totul pasiune, sinceritate, totul este lapte și miere și dintr-o dată, wow, totul a devenit control, manipulare, gelozie, posesivitate, invidie, ranchiună, răzbunare, neîncredere, bănuială, paranoia, frică, mă lasă sau m-a lăsat sau mă va lăsa și ajung la distrugere și autodistrugere, ajung la această criză faimoasă despre care vorbim cu acest arhetip. Acest arhetip are rolul să ne ducă la moarte, să ne ducă la criză ca să vedem că putem să supraviețuim indiferent dacă pentru noi înseamnă moarte. Faptul că m-a părăsit sau faptul că voi rămâne fără internet sau fără YouTube sau fără așa, pentru mine înseamnă moarte. Da. Nu-mi rămâne altceva decât să intru în această criză și să ce? Psihanaliza și infraroșul pe care le am ca, calitate să-l citesc pe celălalt, trebuie să o duc către mine. Să mă psihanalizez și să mă văd în toate felurile. De ce credeam că sunt Dumnezeu atotputernic și că pe mine nu mă poate lăsa nimeni niciodată, mie nu mi se poate întâmpla nimic niciodată. Când vreodată am crezut că eu pot să am controlul asupra celuilalt? Când vreodată am crezut că dacă manipulez o să păstrez în viața mea acea persoană? Când? Da, e vorba despre a mă psihanaliza, că vorbim despre conștient. Conștientizez însă, mă psihanalizez. De ce am nevoie să îl controlez, manipulez, să-l gelozez, să-l posedez și să ajung inclusiv la invidie? Dacă mă lasă până la urmă, ajung să-l văd cu celălalt, cu altă persoană, când vorbim despre iubire, da? Să văd altă persoană lângă el și să zic, nu știu, vreau să mă răzbun. Am atâta ranchiună și răzbunare în mine și atâta venin mortal că trebuie să fac ceva cu el. Psihanaliza trebuie îndreptată către noi, dragii mei. Dacă nu s-a întâmplat, să zicem, dezastru, criza sau sunt în criză, da? Acum, în momentul ăsta, trec printr-o criză emoțională profundă, fixă. Nu, aici e despre adâncuri, da? Despre profunzime. O criză emoțională nu este o criză ușoară, este o criză care te duce. Ce noaptea neagră a sufletului? Bine, se spune noaptea neagră a sufletului despre crizele emoționale, însă acea noapte neagră a sufletului, dragii mei, nu este de o noapte, de o zi, 2, 3, o săptămână. Nu, e despre, pe mine m-a ținut aproape 3 ani de zile. 3 ani de zile să stai în iad. Știți ce înseamnă să stai 3 ani de zile în iad? Mulți dintre voi probabil că știți. Dar în momentul în care ești în acea criză și te psihanalizezi și vezi, băi, de ce am trăit în atât de multă obsesie? De ce mi-a fost atât de frică? N-am scris obsesie pe nicăieri, nu știu de ce. Pentru că asta este ceea ce noi simțim. Pentru că e alb sau negru. Am iubit profund, intens, pasional, sincer, da? Am dat tot ce am avut mai mult, mai bun în mine. Am rezistat
lângă persoana asta, în general, e despre relații în această viață. Suntem animale sociale, în general, crizele emoționale sunt în relații, nu sunt că mi se închide mie YouTube-ul, da? Era poate că m-am vulnerabilizat și în intimitate am spus multe lucruri despre mine. Persoana aia mă cunoaște ca pe palma mea și normal că ajung obsesiv ajung în acea criză în care nu ies din până să ajung la distrugere, da, să mă înveninez în totalitate sau să-l înveninez, să-l omor pe celălalt, între ghilimele, da? Vorbim despre foarte mult timp stat fix, este stat pe loc în acele emoții destructive de ranchiună, răzbunare, obsesie, nebunie. Eu am scris aici psihopatie, da? Ajung să mă comport ca un psihopat, ajung să văd neîncrederea asta goarbă, bănuială de paranoia. Totul s-a terminat, nu mai am chef să trăiesc, da? Deci sunt, dragii mei, iadul e foarte, foarte, acest iad, da? Această criză este foarte dureroasă pentru că ea, de fapt, ce vrea să-mi arate este că eu nu sunt omnipotent, da? Că în această viață nimic nu e pentru totdeauna, că poate muri. Eu trebuie să învăț să dau drumul, psihanalizându-mă, să învăț să dau drumul acestei psihoze când sunt în acea criză, acestei psihopatii, acestei nevoi de răzbunare, de invidie. Pentru că singura dorință pe care o voi avea în interiorul meu, îmi place sau nu să recunosc, va fi să-l distrug pe celălalt. Dar nu să-l distrug, să mă să-i dau 2 palme, nu, să-l distrug. Nu contează în ce fel, fiecare dintre noi cu fanteziile noastre. Dar e vorba despre ceva foarte serios. De-aia vorbim despre psihopatie, atenție mare, unde simțim această fierbânțeală în care suntem în stare să facem orice, pentru că aici vorbim despre venin mortal, nu contează. Și să nu uităm, către cei pe care îi iubim, când vedem la noi că persoana pe care noi o iubim, am iubit-o sau am avut o relație de fuziune cu ea, a făcut ceva, pentru că aici devine paranoia în momentul în care noi simțim ceva. Atenție, psihanaliză infraroșu, e foarte ok, avem această putere. Ce te faci? Dacă este într-adevăr adevărat ceea ce vezi și percepi, știi ce ai de făcut. N-ai ce să cauți în criză, la asta mă refer. N-ai ce să cauți aici să devii prepotent și să zici cine mă lasă pe mine lachel ăsta sau ce face el fără mine sau da? Deci asta e tipul de comportament pe care îl avem când ne credem niște Dumnezei, da? Că ălălaltă nu o să poată să supraviețuiască, Doamne, fără noi, ce să ne povestim. Și atunci este când devenim controlatori, manipulatori, geloși, posesivi și toate măgările despre care vorbeam, da? Și obsedați și devenim tiranici și violenți cu celălalt și monștri, devenim monștri cu persoana pe care chipurile o iubim. Dar ce ne facem când psihanaliza și infraroșul ăsta al nostru ne induce în eroare? Pentru că putem să trecem prin așa ceva. Cum ne induce în eroare?
În momentul în care sunt foarte multe posibilități, însă vă pot da exemple mai multe. De exemplu, am o relație și eu știu foarte bine cu cine m-am măritat, da? Ar trebui să știm cu cine ne mărităm sau cu cine ne căsătorim. Avem o relație ok, niciun fel de problemă. Dintr-o dată, că de-aia zic crizele nu vin degeaba în viața noastră, dintr-o dată suntem puși la probă, da? Da, să bag calculatorul la încărcat. Se întâmplă random cine știe ce și nu știu, uite, începe să vină mai târziu de la muncă. Eu, dacă sunt într-o criză emoțională pentru că, habar n-am, am și eu lipsurile mele, păsăricile mele, trec eu printr-o perioadă complicată pentru că, insist, mereu e despre noi, da? Mă apucă de-am la geala și încep să caut în telefon, că simt eu chipurile aici ceva. Săracul om nu mai poate să vină mai târziu de la muncă, că vai Doamne mă înșală sau, nu știu. În fine, exemplele pot fi duse în foarte multe extreme aici. Alb, negru, puteți să mergem unde vreți voi. Însă, ce fac când eu greșesc? Simt ceea ce mi se pare mie ca obsesie din frică. Frica de a nu fi abandonată pentru că cine mi-s eu aici, da, sunt foarte prepotentă și omnipotentă și cine mi-s eu în relația mea ca să lasă că încep eu să, da, dar din frică încep să controlez. Îmi distrug sau nu relația? Dacă nu o distrug eu, mă autodistrug pe mine. Pentru că încep să dau în mine și să zic, eu sunt, nu știu, eu sunt de vină, habar n-am, nu știu, toate poveștile care ni le spunem fiecare dintre noi. Un alt exemplu, intru într-o relație cu cineva pe care nu l-am. M-am lăsat dusă de val de altceva, da? M-am lăsat dusă de pasiune, de intensitate, de habar n-am, de sex, pentru că în energia scorpionică se activează acea parte pură, sexuală, să zicem așa, da? M-am lăsat, m-a captat, m-am fuzionat cu toate fluidele din lume, da? Cu acea persoană. Am intrat chipurile într-o relație în care a fost stins infraroșul meu. Nu știu, nu înțeleg de unde am început să mă simt atât de... Ce m-a făcut ca această persoană să-mi intre atât de profund în inima mea. Nu-mi explic. Nu am un înțeles. Plutul ăsta, săracul, mă duce în iadul meu ca să-mi provoace o criză în legătură cu faptul că am avut becul stins, da, conștiința. Alo, e cineva acasă? Alo, baza, am auzit melodia asta. Da, într-un show din ăsta de comedie și m-am stricat de râs, a fost foarte tare. E cineva acasă, conștient, când intră într-o relație? E conștient de modul în care intră în relație cineva acasă în momentul în care văd dacă eu sunt aia care sunt cea mai omnipotentă în această casă și în această relație? Sunt în stare să mă psihanalizez ca să-mi văd fricile și să văd câtă putere de distrugere am? Cât venin am în mine, venin mortal care omoară în jurul lui. Când sunt în stare să văd și să mă psihanalizez și să mă observ, să-mi observ partea asta obscură, nu, partea demonică, aș spune, da? Pentru că de-aia vorbim aici despre monstru de mine, bestia, despre care mai vorbesc și în etalări. Când știu ce zace în mine ca bestie, da, ca monstru,
Dar nu am cum să știu până nu vine criza aici, de-aia spun, e legat unul de altul, e legat. Această viață, insist, nu există viață fără moarte. Viață fără de moarte și, cum mai era, nu mai țin minte, tinerețe fără bătrânețe și viață fără de moarte nu există, dragii mei. Așadar, când vom vorbi despre casele astrale, voi explica ca să vedeți ce înseamnă Scorpionul în casa X sau Pluton în casa X. Nu pot să le fac deja, a trecut o oră, wow, nu vine să cred. Ok, mai departe, criza emoțională face ca această apă stătătoare să se împută în interiorul meu, să facă ca aceste sentimente să se împută față de cel pe care îl iubesc, da? Frica mă face să distorsionez absolut toată realitatea, devin bănuitoare, paranoică, obsedată, controlatoare, manipulatoare și prepotentă și psihopată și monstru. Și nu-mi rămâne altceva decât să mă duc acolo în iad, pentru că nu-mi rămâne altceva. Trebuie să mă las pradă acelor emoții stricate în interiorul meu și să le transform, pentru că transformarea este despre a transforma modul în care eu am devenit un psihopat, o psihopată și un monstru, da? Criza este ca să-mi arate mie ce bestie zace în mine și să-mi recuperez puterea personală. Puterea personală este când eu îmi folosesc aceste părți pozitive pentru a, hai să zicem așa, pentru a am dat voie să trăiesc profund, intens. Bine, acum poate că sună ciudat, dar profund, intens, ce e atât de complicat de înțeles? Da, domne, e normal să simt anumite lucruri, e normal să vorbesc despre ele, nu să le țin în interiorul meu, e normal să spun că, băi, simt că ceva nu e ok. Mă apucă criza, da? Că asta spunem, da? Când simțim noi aici că psihanalizăm, simțim și ne apucă criza, ne apucă nebunia, obsesia și așa mai departe. De ce? De ce nu ieșim să vorbim? Pentru că în momentul în care începem să vorbim, nu mai stăm să ținem în noi, da? În intimitatea mlaștinii noastre de apă împuțită în interiorul nostru, nu mai ținem în noi, ci pur și simplu transformăm acele emoții, ele se transformă în momentul în care vorbim despre ele. Că m-ai părăsit și m-am dus la vale și asta e, domne. Mă duc și fac psihoterapie dacă nu pot să accept ideea că dacă mi-ai rămas aici înfipt în creier și n-am nicio șansă să renasc, n-am nicio șansă să mă transform. Dacă nu-mi transform eu, pur și simplu, acele emoții stătătoare, aici în spaniolă se spune estancadas. Estancadas sunt blocate. Emoții blocate, fix de apă, da? Emoții blocate. Dacă eu nu le scot, nu vorbesc despre ele în psihoterapie sau nu știu, nu contează, dar nu doar să mă duc, eu mă duc la terapie și stau așa și vorbesc cu terapeutul, dar nu aprofundez. Aici vorba despre a aprofunda, despre profunzime. Da? Eu mă duc acolo și vorbesc intens și mă duc și spun la terapeut cum i-aș fi băgat cuțitul de 15.000 de ori, da? Sper să nu-mi închidă ăștia YouTube-ul, metaforic vorbind, da? Vorbind despre asta am simțit că vreau să-i fac omului ăluia. Când vorbim despre
Sunt foarte mulți psihoterapeuți care recomandă să faci o scrisoare de intenție, însă o scrisoare pe care să nu o trimiți. Tu scrii acolo pe acea scrisoare toată acea ranchiună, răzbunare, tot ce ți-ai dori să-i faci, tot acel venin, tot acel monstru, bestie care zace în tine și pe care tu nu vrei să o scoți, da? Scoate-o pe hârtie. Scoate-o pe hârtie și ascunde hârtia aia sau dă-i foc sau nu știu, fă ceva cu ceea ce zace în tine, pentru că te autodistruge, te înveninează. Acum, pasărea Phoenix, despre care atât de faimos se vorbește peste tot în lumea asta spirituală, că pe mine de-aia mă apucă nebuniile cu spiritualiștii ăștia aiuriți din cap așa, sau aiuriți de cap. Pasărea Phoenix reprezintă imaginea acelei conștiințe care renaște din propria moarte, din propria criză. Când am fost în criză, dar nu criză în parteneria, criza mea, a mea este, da? E apa mea, e sufletul meu, sunt sentimentele mele, e a mea criza. Eu am fost acolo și dacă n-am putut să ies de acolo singură, să-mi psihanalizez bestia din mine, dacă m-am dus la terapie și am dat peste un terapeut bun, m-am făcut bine. Dacă, bineînțeles, am deschis profund inima, da? Dacă am deschis inima profund, dacă nu, nu va funcționa niciun soi de terapie pentru nimeni. Pasărea Phoenix este acea imagine a acelui vultur care, din propria cenușă, se ridică mai majestuos, exact așa cum am pus-o în imaginea acestui videoclip, da, acestui material, care are puterea să renască dintr-o cenușă, pur și simplu, adică din nimic. Și aici nu vorbim despre faptul că renaști din nimic. Tu renaști din iadul în care ai stat, pe care l-ai studiat, l-ai psihanalizat și pe care l-ai văzut. Tu nu renaști din iad pentru că te-ai dus, te-ai fript un pic la cur și după aia ești afară. Nu, acolo te-ai fript, tată, te-ai topit, s-a topit carnea pe tine acolo. În momentul în care ai stat în iad, atunci poți să zici că te naști din nou. Pasărea Phoenix, renașterea înseamnă a mă naște din nou. Cine se naște din nou? Că nu poți să ajungi să te naști din nou, să intri în burtă la mămica și să te nască din nou, să te facă nou-nouț. N-ai nicio șansă. Până nu treci prin iad, prin criză, prin psihoterapie, dacă ai nevoie, ca să vezi animalul din tine, până nu până nu transformi, da, această putere, această potență, n-ai nicio șansă să renaști, n-ai nicio șansă să îți recuperezi puterea personală. Acum mai vreau să spun ceva pe final, pentru că vreau să finalizez, cam asta e ideea cu energia Scorpionului, însă vreau să finalizez cu puterea personală, pentru că e foarte important de reținut. Atenție, eu cu puterea personală pe care eu o pot, da, mai puternic aici, cu care eu mă nasc din nou, da, în urma acestei crize intense prin care am trecut, există două modalități prin care eu pot ajunge să-mi folosesc acea putere personală. În acea putere personală eu pot să devin psihoterapeut, nu neapărat că mă duc să fac facultatea de de terapie sau de psihologie sau de, cum se zice, de psihiatrie, nu neapărat. Eu am fost propriul meu terapeut. Pe mine când m-a apucat criza, eu m-am apucat de studiat. Am zis, băi, se întâmplă asta în mine. Am devenit
tot acest monstru, dragii mei, eu de-aia spun, eu îmi cunosc puterea de distrugere și puterea de vindecare. Eu am fost aici, urât de tot, nici nu vreau să vă povestesc, dar ideea este că în momentul în care mi-am recuperat puterea personală, aveam două opțiuni ce să fac cu ea. Să o folosesc pentru a manipula, pentru că acum cunosc mult mai multe decât cunoșteam înainte. Mă cunosc de ce sunt în stare, cunosc, hai să spunem așa, mintea umană, cunosc multe lucruri pentru că m-am psihanalizat și continui să o fac și o voi face în continuare. Când folosim puterea personală pentru a-i manipula, controla și îngenunchea pe ceilalți sau ca obiect, ca să zicem așa, să ne folosim de ei ca să ne îndeplinească nouă că noi suntem, vezi, Doamne, prepotenți, Domnule, ne-am așezat pe tronul nostru și voi sunteți, pardon, restul sunt servitorii și trebuie să-mi facă mie pe placă, eu, ia uite cine sunt eu, băi, am ajuns, mamă, cunosc de n-aveți cum să mai ajungeți voi la nivelul meu. Când puterea asta o folosesc ca să-i manipulez pe ceilalți în beneficiul propriu, țineți foarte bine minte ce vă zic, că se întoarce împotriva noastră. Ca un bumerang se întoarce acea putere care ne dă Pluto, ca un bumerang și ne va aduce crize peste crize și evenimente în viața noastră până o să ne intre în cap că noi putem dispune de această putere și potență, însă nu pentru a distruge sau a profita, ci pentru a face un bine în această viață. De-aia vorbim despre psihoterapie. A doua alegere sau mă rog, a doua îndeletnicire pe care o putem, cu care ne putem folosi de această putere și potență pe care o vom dobândi după ce am trecut prin iad, este să-i ajutăm pe ceilalți să intre, să-i acompaniem în propriul iad, să-i ținem de mânuță și să le zicem: nu-ți dau drumul, stau cu tine, dar nu stau cu tine degeaba, stau cu tine să-ți bag degetul în rană ca să vezi că trebuie să ieși de acolo. Este în semnul Scorpionului, în zodiac, mă refer, persoanele născute în zodiac Scorpioni, foarte mulți dintre scorpioni ori sunt psihoterapeuți, ori sunt sexologi, psihologi, medici, nu contează, vorbim tot despre această ramură a sănătății într-un fel sau altul. Sau, de ce nu, pentru că aici vorbim despre secrete, chestii intime, putem să vorbim despre detectivi, tarotiști, de ce nu, astrologi, mai puțin astrologi, dar tarotiști, tot ce ține de științele oculte, nu contează. Dar vorbim despre lucruri profunde, despre lucruri intense și ascunse. Tot ce este interzis într-un fel sau altul sau misterios este ceea ce ne atrage. Așa că hai să alegem cu puterea pe care o dobândim în urma acestui iad prin care trecem, să alegem să folosim puterea ca terapie pentru ceilalți. Și durerea prin care noi am trecut să o mărturisim într-un fel sau altul, ca cei care sunt în iad în acest moment să nu creadă că sunt singurii care trec prin așa ceva și că ei la rândul lor vor putea să se transforme și ei vor putea să se nască din nou. Asta este ceea ce consider
pentru mine, energia scorpionică, acum când vom vorbi și despre Pluto și despre așezarea lor pe harta natală, adică în aria respectivă, în casa astrală în care fiecare dintre voi puteți avea scorpionul, acolo probabil că va fi mult mai pe înțelesul vostru, însă cam asta este ceea ce pentru mine înseamnă, să zicem așa, energia scorpionului. Nu mai am altceva, dragii mei, vă aștept cu mare drag, știți, la povestit pe comentarii. Vă pupăcesc! Ceau!